Acatistul Sfântului Mare Mucenic Mina. Folositor și ajutător mare te-ai arătat lumii în primejdii mucenice, că pe mulți ai izbăvit de pagube, furii urmărind, pierderile depărtându-le și celor ce aleargă la tine cu credință împlinind cererea lor. Pentru aceasta te rugăm, fii milostiv și nouă, care îți cântăm, bucură-te, Sfinte Mare Mucenice Mina, mult pătimitorule! Întrupându-se cuvântului Dumnezeu, s-a luminat făptura și prin trânsul a izvorât mulțimea mucenicilor, care au pătimit până la sânge, făcându-se apărători neputincioșilor. Pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, stea neapusă, bucură-te, rază de nematerialnic foc, bucură-te, lumina celor păgubiți, bucură-te, căderea celor răpitori, bucură-te, taina care destăinuiește nelegiuirea, bucură-te, stabilă care oprești rătăcirea, bucură-te, stâlp care împiedici necuvința, bucură-te, adânc care pierzi lăcomia, bucură-te, suflare care întărești inimile suferinților, bucură-te, mâna care descoperi prădăciunile, bucură-te, lanț care ferești pe făptuitorul celor rele, bucură-te, negură care întuneci gândurile necurate, bucură-te, Sfânte Mare Mucenice Mina, mult pătimitorule! Biruitor grabnic te-ai făcut prigonitorilor celor ce voiesc a răpi munca săracului amărât de soartă și a stinge ființa lui, fiind amenințat de întâmplări. Pentru aceasta cântăm. Mărire ție, mucenice, și lui Dumnezeu laudă. Aleluia! Să nu se învrednicească nelegiuiții a ne supune sub picioarele lor sfinte, căci se mărpornesc asupra noastră ca valurile mării ce vin spumegând pe aripile vânturilor turbate. Ci să cadă ca spicele țarinei de la fața ta și noi să te binecuvântăm zicând, bucură-te, nădejdea noastră cea tare, bucură-te, căderea nelogiuților vrăjmași, bucură-te, îngrădirea nesățioaselor fiare, bucură-te, înfrânarea mândrilor răpitori, bucură-te că se cutremură cei ce calcă poruncile tale, bucură-te că se ticăloșesc cei ce nu cinstesc minunile tale. Bucură-te că se chinuiesc cei ce nu cheamă într-ajutor numele tău. Bucură-te că se tulbură cei ce te amărăsc. Bucură-te că se laudă cei ce îți mulțumesc ție. Bucură-te că de mila ta toată făptura se veselește. Bucură-te că de îngrozirea ta toți cei ce au greșit se pocăiesc. Bucură-te al umilințelor izbăvitorule. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice Mina, mult pătimitorule! Dreptatea și pacea având în cugetul tău, ai părăsit tabăra Frigiei, nemai putând suferi ca să vezi închinarea idolească. Pentru aceasta, suindu-te în munte, cu poși și cu rugăciuni, ți-ai curățit sufletul de păcate și te-ai întărit în credința Domnului nostru Iisus Hristos, cântând Aleluia! Păgânii, nemai răbdând urmările tale cele sfinte, prin care se defăima înșelăciunea lor cea idolească, care propovăduind credința lui Hristos poporului și dovedind că El este Dumnezeu care face minuni, iar nu pietrele și arama, te-au supus chinurilor ce le-ai primit cu dragoste. Pentru aceasta scântăm. Bucură-te, cel ce ai fost frecat peste tot trupul cu târsine, bucură-te, cel ce ai fost ars pe urmă cu foc, bucură-te, cel ce ai răbdat usturimea ciulinilor, bucură-te că ai fost răpuns peste tot cu sule, bucură-te că ai suferit pe tâmplele tale ciocane de fier, bucură-te că și alte chinuri ai suferit cu răbdare, bucură-te că n-ai cârtit împotriva lui Dumnezeu pentru pătimirea ta. Bucură-te că mai ales te-ai luptat cu bucurie împotriva trupului și a sângelui.
spre păstrare la el până la întoarcerea sa, s-a botezat văzând minunea, când i-ai descoperit adevărul. Iar creștinul, îngrozindu-se de fapta ce făcuse spre vătămarea sufletului pentru iubirea de argint, s-a pocăit cântând lui Dumnezeu Aliluia. Pe călcătorul de jurământ creștin și vicleanul prieten al iudeiului, ieșind din biserica ta unde mărturisise neadevărul că nu are știință de acei bani, i-a răpit calul și, perzând în cale inelul și o cheiță cu acelea, tu te-ai arătat femeii lui acasă ca să trimită bărbatului ei aurul iudeiului. Precum a și urmat îndată s-a descoperit vicleșugul, de aceea cântăm ție. Bucură-te, vădirea vicleșugului tăinuit, bucură-te aflarea aurului răpit, bucură-te rușinea faptelor rele, bucură-te amărăciunea urmării lor.
că tu, urmându-i nevăzut pentru dragostea ce avea către tine, te-ai arătat a doua zi ca un ostaș împărătesc, cerând să-ți dea pe călător, despre care, tăgăduind că nu ar avea știință, i-ai descoperit fapta și l-ai mostrat cumplit. Pentru aceasta cântăm ție. Bucură-te, minune mai presus de toate minunile! Bucură-te, cel care ai primit darul de a reface și a da viață trupului tăiat în bucăți! Bucură-te că vinovatul s-a îngrozit de puterea ta! Bucură-te că ucisul nu cunoștea de ce este mustrat el, spăimântându-se! Bucură-te că fapta aceasta n-ai voit să o descoperi îndată! Bucură-te că prin economia ta amândoi se găsau uimiți! Bucură-te prin care călătorul și-a îndeplinit voința, închinându-se ție! Bucură-te că și văcăduinței lui a urmat, aducând în biserica ta mari daruri! Bucură-te al tuturor celor ce aleargă la tine, mângâietorule! Bucură-te al celor ce te cinstesc!
care pierzi dăcomia. Bucură-te, suflare care întărești inimile suferinților. Bucură-te, mâna care descoperi prădăciunile. Bucură-te, lanț care fereci pe făptuitorul celor rele. Bucură-te, negură care întunești gândurile necurate. Bucură-te, sfinte mare mucenice Mina, mult pătimitorule. Folositor și ajutător mare te-ai arătat lumii în primejdii, mucenice, că pe mulți ai izbăvit de pagube, furii urmărind, pierderile depărtându-le și celor ce aleargă la tine cu credință, împlinind cererea lor. Pentru aceasta te rugăm, fii milostiv și nouă care îți cântăm. Bucură-te, sfinte mare mucenice Mina, mult pătimitorule. O prea fericite și întru tot lăudate mare mucenice Mina și de minuni făcătorul, primește această rugăciune de la mine nevrednicul robul tău. Căci către tine, ca la un adevărat izvor de tămăduiri și grabnic folositor și ajutător prea minunat, scape oticălosul și către sfânt chipul icoanei tale cu lacrimi ferbinți mă rog ție. Vezi, sfinte, paguba mea, vezi sărăcia și ticăloșia mea, vezi bubele și rănile trupului și sufletului meu. De aceea mă rog ție, fericite și sfinte Mina, grăbește de mă ajută cu neîncetatele și sfintele tale rugăciuni și mă sprijinește pe mine robul tău. Ia aminte la susfinele mele și nu mă trece cu vederea pe mine, ticălosul și scârbitul, că știu, sfinte al lui Dumnezeu, că de ai și pătimit suferințe grele și chinuri înfricoșătoare de la cei fără de lege pentru dragostea lui Hristos.
Unicul nume al Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.